Salut și bine v-am găsit la un din Minecraft. Asta este un Minecraft original, nu este tot ăla și să mă scuzați cum lăsați păsăricile și vecinii mei. Vorbesc. Mă scuzați, mai dau și exploata din ăștia. Da, și... Haideți să începem seria. Da, nu, lumea se numește Bravla Sălbaticilor Andrei P. Canalul meu, uitați-l. Să scriu în comentarii ce drăguț și vreau și eu să încep prima seria mea. Da, mă scuzați, mai trec mașini, mai trec ăștia, să mă scuzați. Da, și haide să facem. Da, frate, m-am săturat de vara asta. Da, mai sunt și oameni care am plecat și din astea, mă scuzați. Haideți să-i dăm aici. Da, vreau să fac un asfalt. Dacă nu cumva știți ce vreau să fac. Da, acum este mama mea, este sus, să mă scuzați foarte mult, vă rog eu. Da, uitați, așa ne trebuie. Acum mai trebuie ăsta. Da, mama mea spală pe sus, pe jos. Da. Ea nu știe că eu acum fac vlog, vă rog să scuzați. Și uitați. Da, cred că atât de la o să fie asta, da. Să-mi ziceți dacă trebuie mai subțire. Da, uitați-vă. Nu, cred că trebuie mai mică. Da, nu trebuie mai mică. Cred că o să vină micul și, nu știu, am eu impresie că nu o să fie drept. O să încercăm să facem mijlocul. Da, uitați-l, mă, că e drept. Ia uitați-l. Vedeți? Trebuie nebunați. Ce trebuia. Da, să nu știu dacă încerci voi în comentarii de Minecraft și hai să începem și noi cu drumul. Da, asta o să fie seria cum vreau să fac mai multe, un mall, o casă, un mall. Știți voi. Dar mi-au trecut multe prin cap, am zis să fac și un video care am făcut de la ultimul Minecraft. Da, bine, eu nu l-am de mai mult, chiar acum mi l-am descărcat pentru că odată l-am avut, mi l-am șters din greșeală. Dar să știți de acum, vă luați Minecraft-ul cu bani, bine, dacă vreți, nu vă oblig eu, dacă vi luați, după aia îl ștergeți din greșeală, să știți că nu este cu bani după. După este, frate, se apare instalat, bine, prima dată se apare, îl iei cu bani. Da, deci asta apare prima dată la bani. Da, deci mă enervează de moarte. Să-mi ziceți unde trebuie să mă duc ca să nu se mai audă pe afară, să închid ușa, pe sus. Să-mi ziceți, da, vă zic și a 5-a ora cât e, că nu mai știu nici a cât e, dar o construiesc destul de repede. Ia haide să tragem și liniile. Da, deci vedeți, uitați, până acum arată strada, până așa arată până acum strada. Da, să veniți la mine, să veniți pe aici și prin orașul meu. Dar vreau să fac un oraș aici, dacă nu ia semafoare multe. Pe nu prea știu cum să pun semafoarele, dar încerc să le pun cumva, dar... Uitați, cam așa e. Așa o să mami nu știe că eu filmez în momentul ăsta și dacă aici o să pun puțină pauză când o să plece ea, o să-l pornesc. Să-mi ziceți dacă vă place cum construiesc în comentarii. Dar o să mai facem multe episoade chiar de Minecraft.
Să-mi ziceți în comentarii dacă vă place, dacă vă place seria de Minecraft. Da, mai trei mașini pe aici, că și-a deschis rama mea să aerisească și aerisesc, dar se aude tot și păsăricile și de toate, și mașinile și vecinii. Da, mama mea nu știu ce face pe acolo. Dar deci să nu credeți că mint. Ea chiar nu știe că eu filmez, vă zic și acum. Bine, ea știe că am canal de YouTube, dar nu știe că filmez în momentul ăsta. Da, și uitați. Hai să luăm iară liniile. Dar deci unele sunt mai lungi, unele sunt mai scurte. Știți cum este pe stradă. Uitați. O pancă, două. Nu. Ce? O pancă, două. Nu, bă, frate, nu știu ce fac asta. Da, uitați. Uitați. Da, e multă mupă dincolo încolo și o de zgomot. Nu prea se vede nimic cu micul ăsta din depărtare, uitați. Dar strada se vede foarte frumoasă. Da, și ghinele meu s-a găsit să arate fix acum. Da, vine și căruța, vine mulți. Și asta mă cam enervează. Da, uitați. Da, uitați. Mamă, nu mă enervează, frate. Căruța asta tot. Uitați, uitați, bam, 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 bam. Da. Nu am făcut destul de lungă strada. Pe lângă o să facem blocuri, case. Facem mall-uri. E destul de mare mapa. Da, uitați-vă. Uitați, uitați. Uitați, uitați. Uitați, uitați. Uitați, cu puțină pauză. Da, și am revenit. Am rezolvat cuba. Uitați-vă și voi. Da, mă enervează oamenii ăștia. Nu știu, frate. Nu mă lasă pe mine să filmez sau nimic. Bine, vă dați seama că nici ei nu știu că eu filmez. Și știți și voi că filmat trebuie să ai liniște. Nu gălăgie, să treacă mașini să din astea, să din astea. Da, uitați, dacă vreți să faceți zi și iar noapte, uitați. Apăsați aici. Stați, nu la setări. Stați. Apăsați aici unde am pus eu ăsta. Apăsați aici. După aia îi dați aici. Vedeți? Teame. Frumos și dați, uitați fix aici. Ia uitați. Și uitați, dacă vine ploaie, tot aici îi dați. Și după aia, după îi dați aici. De aici. Îi dați aici. Aici și nu să mai fie ploaie. Nu e așa că e tare. Da, mie chiar îmi place Minecraft original. Chiar este foarte tare. Uitați, da, din car.
l-a aplicat. Uite, s-a băgat și o vacă pe strada mea. Da, și-am revenit. Dați aici, uitați. Vedeți cât de frumoasă este străduța noastră. Ia uitați. Dar este foarte mare strada. Uitați. Pe unde am rămas. Acum punem mai lung. Da. Uitați acum aici. Și aici. Da. Ascultați de atunci și ia uitați. Hop. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați voi butonul de like dacă mai vreți mai multe episoade. Schimb de vrei like, uitați să faceți din cap sus și jos. Și pa!